Bună ziua! Sunteți pe canalul Gospodina Vesel. Pentru cei care au intrat pentru prima dată, mă numesc Ecaterina Ghimbu. În acest video o să vă arăt cum mă depozitez eu medicamentele. Deoarece era o problemă semnificativă atunci când trebuia să caut un medicament repede și era un haos, nu găseam nimic, dar acum îmi venise o idee cum să-mi păstrez medicamentele, ca orice medicament să-mi fie la îndemână atunci când am o necesitate. Desigur că și pentru soț a devenit mult mai ușor să găsească anumite medicamente, deoarece pentru el era și mai complicat decât pentru mine să găsească ceea ce trebuie. Sper că ideea pe care o veți vedea în continuare vă va fi utilă. Pentru medicamente am cumpărat un organizer format din 3 sertare. În fiecare sertar am pus medicamente după destinația lor. De exemplu, în primul sertar sunt medicamente pentru dereglări de burtă, cărbune, enteroforil, al doilea sertar pentru răceli. Al treilea sertar, alte boli care le avem mai rar. În cutie de plastic păstrez sticluțele cu medicamente care după mărimea lor nu încalcă în organizer. Dacă v-a plăcut video, aștept un like și un subscribe. Pa, pa!